Bună dimineața, bună ziua sau bună seara! Depinde când te uiți la acest video. Eu sunt Omul cu Natura și astăzi continuăm seria pe urmele eroilor. Ne aflăm la vârful Coșna, de fapt la baza lui. Suntem jos, urmează să plecăm pe traseu, să ajungem în vârf, să vedem urmele unde au luptat soldații noștri, unde au luptat românii noștri pentru țara noastră, România. Nu știu dacă se vede de aici, în vârf este un monument, este un steag foarte mare și vă așteaptă sau ne așteaptă o surpriză acolo în vârf. Urmează să vă prezentăm pe video ceea ce vom vedea. Așadar, haideți cu noi, haideți pe urmele eroilor. Astăzi mergem pe Coșna, am fost pe Cireșoaia, am văzut monumentele de acolo. Vedem pe fundalul videoului ce ne zice domnul Alin Radu, muzeograful de la Omul cu Natura, muzeograful Muzeului de Istorie din Târgu Ogna. Și ne bucurăm că el a dorit să ne spună aceste lucruri și aceste amănunte despre primul război mondial. Haideți cu noi să vedem cum e traseul, cu ce ne întâmpină natura și vedem la ce a fost martoră natura în timpul primului război mondial. Așadar, vizionare plăcută și nu uitați, ocrotiți natura. Pornim la drum! Azi nu am mai avut ghid ca pe Cireșoaia. Singurul ce ne-a dat informații și sfaturi despre traseu a fost Alin Radu, muzeograful de la Mausoleul Măgura Ocnei. Trebuie să știți că o puteți lua de-a dreptul, sunt mai multe trasee spre Coșna. Noi am luat-o din Nicorești. Poate fi traseu și mergând cu mașina, poate fi traseu și pe jos. Acum depinde, dacă stai bine cu organismul și cu mușchii, poți merge pe jos. Dacă e mai greu, cu mișcarea, o poți lua cu mașina, dar ține cont că drumul e destul de accidentat. Iar dacă vrei să ajungi mai repede, o poți lua, cum am zis, de-a dreptul, prin tufișuri, prin locuri mai drepte, prin locuri mai poșinate, sau poți merge direct pe drum. Urcușul nu e atât de violent, adică ușor la pas, mișcarea face bine sănătății. Continuăm drumul și mergem spre vârful Coșna. Haideți să descoperim la ce a fost martoră natura. Și natura a văzut multe aici. Pe aceste dealuri, românii noștri au urcat prin noroaie sau praf, prin călduri sufocante sau vânt, ca să recucerească dealul. Dacă mergi atent, găsești și aici urme ale războiului de acum peste 100 de ani. După vreo 15 minute de mers lejer în urcare și de admirat natura, apare de după dealuri primul monument ce ne vorbește de întâmplări dramatice, parcă rupte din filme, dar adevărate. Este vorba de monumentul eroului grenadier Constantin Mușat, cel care a luptat fără o mână doar să salveze România și să-și salveze familia de sub ocupația străină. Ce mi-a atras atenția au fost istoria transpusă în benzile desenate, de aici, de la monument. Sigur, dacă treci pe aici, îți vor capta atenția.
Am continuat drumul și am ajuns în locul unde a murit legendarul erou Constantin Mușat. Dacă nu știați, ne va spune și domnul Alin, muzeograful de la Muzeul de Istorie Târgu Ocna, ne va spune câteva cuvinte despre el. Dar din ce vedem aici, aici este monumentul dedicat lui. Se spune că exact în acest loc el a căzut pe front, deși lupta cu o singură mână pentru țară, pentru România. Dacă ajungeți aici, e un loc cu o priveliște extraordinară spre toată Valea Trotușului, cred. Se vede și Oneștiu, se vede și Târgu Ocna, se văd toate satele din prejur, Valea Oituzului. Iar aici, pur și simplu, e o liniște extraordinară. Bine, noi avem niște oi acum, o stână de oi lângă și liniștea e puțin perturbată, dar e un peisaj mioritic, dacă e să o spunem așa. Și acest monument are pe partea stângă și pe partea dreaptă a lui, pe o parte are chiar o animație, niște benzi desenate cu eroul Constantin Mușat, povestea lui de când a intrat în război și până în ultimul moment, când și-a dat viața pentru țară. Iar în partea opusă aveți practic povestea întreagă a eroului Constantin Mușat și poveștile luptelor de aici, de pe Valea Oituzului, de pe dealul Coșna. Dar să vedem ce ne spune istoria prin Alin Radu. Trecem de la monumentele de pe dealul Cireșoaia, pe dealul Coșna, un alt loc unde au murit foarte mulți români pentru România. Dar de ce am venit aici lângă această cruce? Este o cruce dedicată eroului Constantin Mușat. Iar despre acest erou ne va spune cine altul decât domnul Alin Radu. Domnul Alin, cine a fost acest Constantin Mușat? Pentru mulți a fost un soldat obișnuit. Pentru cunoscători a fost un erou care a sacrificat tot pentru țară. Ca să vorbim despre grenadierul Mușat. Grenadierul a fost, să spunem, numit după ceea ce făcea el, că arunca grenade. Însă istoria lui începe în 1916, când a luptat la Mărășești. În iarna aia din 1916-1917 a fost rănit grav. O schijă a unui obuz i-a retezat brațul stâng, fiind în zona aia, îi spune Râpa Roșie. S-a trezit pe patul de spital, fără braț, era amputat din umăr și după 7 luni de spitalizare primise ordin de răsare la vatră. Deci, fiind considerat invalid de război, avea dreptul să se ducă acasă și scăpa de război. Scăpa de război? Cum, da. De fapt, visa orice soldat, bănuiesc. Nu cred că visa fiecare soldat să ajungă invalid de război, dar ca să scape de ororele care le vedea în timpul bătăliilor, cred că da. Dar ceea ce a făcut să rămână în istoria națională, faptul că Mușat a refuzat să ducă acasă, a refuzat să părăsească camarazii din rândul, să spunem, din linia întâi și a cerut chiar regelui Ferdinand să fie trimis înapoi pe front și să spunem, cu mare respect, i s-a aprobat ca să vină înapoi în linia întâi alături regimentul 2 grăniceri și a luptat pe Coșna eroic, a fost dintre cei mai buni soldați care am avut acolo și a căzut în 13 august 1917, chiar aproape de poalele vârfului Coș. Deci exact unde e monumentul acum, unde am ajuns noi. Da, acolo unde ați văzut monumentul ridicat, este exact pe locul unde a căzut caporalul grenadier Mușat. Ca să vă spun așa, din ceea ce de mărturiile care au rămas din timpul respectiv, faptul că a fost găsit cu ultima lui grenadă în mână, în cel mai înaintat punct înspre linia inamică și camarazii spunea că mereu cerea grenade. Dați-mi grenade, dați-mi grenade. Deci așa dăruire avea, practic, pentru a lupta. Da, dăruirea asta pentru apărarea țării. Un patriotism care, din păcate, astăzi poate nu mai găsim cum a fost atunci. Da, da. Și totuși, acel deal Coșna, ăla trebuia urcat pe acolo, urcau ei. Nu, eu vă întreb pentru că noi am și urcat, am și coborât pe el. Deci am urcat pe drum, dacă l-am coborât exact pe la monumentul unde a murit Constantin Mușat.
Și mă uitam că e foarte abrupt. E foarte greu. Nu știu dacă ați apucat să ajungeți până pe vârful Coșnei, la vestita, să spunem, cotă 789, care este menționată și de, să spunem, ofițerii germani, o să povestesc mai încolo. E o zonă foarte abruptă. Sunt pantele foarte mari, inclusiv dinspre zona Uituzului, cât și dinspre Târgu Ocna. Deci, indiferent de unde veneau soldații noștri, trebuiau să urce acele pante care le-ați văzut foarte abrupt. Și asta era dificultatea și dificultatea războiului, pentru că inamicul era sus pe creastă, pe vârf, pe pozițiile cele mai înalte, iar armata română trebuia să chinuie și să urce toate pantele alea și să se atace și în atac împotriva unui inamic care era de 2 ori mai numeros, cu o tehnică militară superioară și cu soldați mult mai bine instruiți. Deci, practic, regimentul 2 grăniceri, din care a făcut parte și Constantin Mușat, am înțeles că acest regiment nu era de aici, din zonă, era din altă parte. Era brigada 1 grăniceri, veneau din zona Bărlatului, conduși de Cantacuzino. Au dus lupte grele pentru că au fost regimentul 1 și regimentul 2 și au luptat în zona Sticlărie, la Uituz, Curița. Deci mă refer unei Sticlăria, locul denumit la Curița, înspre Uituz. Și au avut pierderi foarte mari. Și aici pot să spun că și din ambiția generalului Alexandru Averescu, pentru că s-a cerut să se aștepte aducerea grenadelor defensive și a puștilor mitralieră. Ei grănicerii de-abia ajunși la Onești, au fost redirecționați pe frontul Uituzului fără pauză. Și din cauza asta au pierit, cred că vreo 1000 de grăniceri. 1000 de grăniceri? Da. Pe Uituz? Pe Uituz, da. Aici e partea a doua, la Coșnă. Aici e regimentul 2. Și trebuie să amintesc de Divizia 1 Cavalerie. Da, pentru că sigur. Avem monumentul Cavaleriei care e la Uituz, la marginea, iar și cavaleriștii au luptat eroic acolo, au pierduit foarte mulți, o divizie întreagă a luptat. Și ca o noutate, ceea ce vreau să vă spun, faptul că acum 2 ani, cu un alt prieten de la Târgu Ocna, care e voluntar și el, am descoperit rămășițile unui soldat acolo în marginea tranșeilor, exact pe poiana lui Boboc. Un soldat din regimentul 5 Roșiori cu numărul 1686, deci cu plăcuța de identificare care avea la el. Ce s-a identificat acel soldat? Încă nu, că e o procedură de durată la arhivele militare și durează până când găsești numele soldatului respectiv, e de așteptat. Sfatul meu să veniți aici, dacă vreți să vedeți istorie, veniți aici, trăiți, mergeți pe urmele eroilor, cum facem și noi, trăiți momentele care le-au trăit și ei, bine, cu anumite limite, dar aici ei au murit. Deci pe aceste locuri au murit români pentru țară, pentru ca noi să trăim liberi. E puțin marcant, e puțin, te apasă cel puțin pe mine mă apasă acest sentiment. Continuăm drumul, mergem la vârful Coșna, acolo unde e punctul maxim al acestui deal și vedem ce găsim și acolo. Așadar, ieșiți în natură, faceți mișcare și ieșiți pe urmele eroilor. Am urcat deasupra acestui monument doar pentru a reface traseul sau atacul pe care îl avea acest regiment de grenadieri. Am vrut să simt efortul pe care îl impunea natura și să știți că e greu. Dar când am ajuns sus, deja găseam urme ale proiectilelor, schije, bucăți de proiectile și tuburi de cartușe. Hai, vino să vezi ce am găsit! Deci uite, ăsta e un guler. Ăsta e un guler probabil de haină militară. Și era jumătate în pământ. Dar uite la chestia asta. Ia uite. Nu să mai mult că eu știu ce găsesc. Ia uite alea. Pene de rutină. O luăm și o ducem domnului Alin.
la mausoleul de pe Măgurauni. Iar acolo sus, natura a păstrat urmele bombardamentului. Craterele făcute de proiectilele ucigașe pur și simplu îmi dădeau fiori. Aici natura a fost modificată de bombe. Mai avem câteva sute de metri până în vârf. De ce ne-am oprit și ce voiam să vă arăt este o urmă de tranșeu românesc. Din ce ne spunea domnul Solomon, ghidul nostru pe Cireșoaia, și din ce știu că a spus și domnul Alin, românii nu aveau tehnologia de a-și face tranșee atât de adânci cum își făceau nemții. Ei își făceau tranșee până la brâu, până la genunchi. Din ce constat eu, cred că acesta este un tranșeu românesc. Se vede că a fost acoperit de pământ de-a lungul vremii. Acolo e vârful Coșna. Aici e o pădure de pin și de brazi. Dacă mergi atent pe jos, poți observa sau poți găsi urme ale războiului, tuburi de cartușe, proiectile, schije de la proiectile mai mari. Ieșiți și voi, veniți să promovăm acest deal, acest loc unde au murit peste 14.000 de români apărându-și țara. Avem mici peripeții pe aici pe acolo, iar dacă vreți să vedeți aceste peripeții, puteți să vă înscrieți ca membri ai canalului, iar cei înscriși ca membri ai canalului pot vedea imagini din culise, imagini de la producția video și imagini mai mult sau mai puțin comice. Canalul poate înregistra anumiți membri contra unei sume modice de bani care ajută canalul Omul cu Natură, ne ajută să reînnoim tehnologia cu care filmăm. Continuăm. Mergem pe tranșeul ce-l avem în față. Iar o parte din aceste imagini am zis să vi le arătăm și vouă. Puțin comice, dar îngrijorătoare pentru noi, pentru că ne întrerupeau filmările. Uite, după cum vedeți, vremea nu e de partea noastră. În partea de ce acolo est, nord-est, avem un nord de ploaie și o descărcare de ploaie. În partea de est avem o altă descărcare de ploaie și în partea de sud-est încă o descărcare de ploaie. În partea de sud-vest mai avem o descărcare de ploaie, nu se vede, deoarece cameramanul în spatele camerei și nu puteți vedea de el. Am ajuns pe vârful Coșna. Vremea este soare cu gheață la mal. Ploaie, după cum v-am arătat, nu acolo în partea cealaltă. Dar, după cum vedeți, mergem înainte. Am continuat drumul spre punctul final de pe dealul Coșna, dar aici am explorat în continuare zona și am găsit lucruri din natură ce ne-au impresionat. Mai avem 5 metri până la monumentul de pe vârful Coșna. Am ajuns, drumul a fost puțin dificil, am mai găsit aici acolo câteva relicve din primul război mondial. Relicve mă refer la tuburi de cartușe, la resturi de proiectile. Suntem în vârf, cei drept suntem în vârf și haideți să vă arătăm locul de aici, să vă prezentăm locul de aici, vă spunem câteva cuvinte despre el și haideți să mergem în tranșee. Tranșee reproduse după primul război mondial. Aici, asta e surpriza care voiam să vă arăt, să vedeți cât de captivante aceste tranșee
le vom filma prin intermediul cameramanului nostru, Patriciu, dar și din dronă să vedeți cât este de captivante. Și haideți să vedem ce scrisuri sunt aici pe monumentul de pe vârful Coșului. Aici unde au murit foarte mulți români pentru a-și apăra țara.